Te-am căutat, Iisuse, prin mulțime, crezând că te găsesc altădată. Și am văzut mulțimea învolburată. Ce vor să facă cu tine, stăpâne? Dar, îndreptând urechea către gloate, mă înspăimântă puternica strigare. Ei nu strigau de o boală oarecare, nici nu îți mulțumeau de sănătate, ci se aude tare, răstignește. Pe tine, prințul păcii și al iubirii, se ofilesc acum trandafirii și vântul mai puternic azvuiește. Ah, prinț iubit, pe tine, chiar pe tine, te văd urcând cu crucea ta în spate. Unde s-a cei ce le-ai dat libertate? Unde sunt orbii ce strigau, stăpâne? Unde-s mulțimile acele gloate ce tu, Iisuse, le-ai dat de mâncare? Și șchiopii ce săreau drept în picioare? Unde sunt cei ce le-ai făcut dreptate? Unde-s leproșii și paralizații, acei ce demonii le-ai scos afară? Unde sunt, tată, cei ce te ascultară? Aceștia-s, tată, ce aduc acuzații? Ah, nu e nimeni ca să spună, tată, că-și tu ești cel ce a dat vindecare, ce poruncește la cer și la mare să spună că ai haina nepătată. Ridic privirea și privesc la tine și o groază mă cuprinde, mă inundă, căci îți văd, tată, fața înlăcrimândă, îți văd, Iisuse drag, că nu e nimeni. Tu mergi tăcut ca mielul la tăiere și nu întreb nimica pe mulțime, căci vezi, Iisuse drag, și știi prea bine că într-o zi va fi o înviere. Acum sus pe lemnul de durere, te-au pironit, Iisuse drag, pe tine. Ah, nu înțeleg, privind înspre mulțime, nu-i nimeni să-ți dea o mângâiere? Nu-i nimeni aici, însă iată, se scutură pământul de sub soare și cerul se cutremură în zare și totul se întunecă deodată. Apoi se dă o bătălie mare, Satan se bucură că biruiește, dar nu, căci el, Iisus, nu-i mor, trăiește, căci a înviat și în cer e sărbătoare. Și am înțeles, Iisuse, scumpe tată, că sus pe lemn nu te-au ținut piroane, sau spinii, sau poruncile romane, ci dragostea ta pură și curată. Din dragoste, Iisuse, ai luat păcatul și l-ai purtat pe culmile durerii, ca să primesc cununa înfierii, să cunosc, Doamne, Tată, tot înaltul. Ca să cunosc de plina ta iertare și mila ce o ai tu pentru mine, să pot să fiu, Iisuse drag, cu tine, acolo, tată, în a ta splendoare.